Hi everyone and welcome to Mastica Italiano e Siciliano con Rob. I'm Roberto and in this channel, if you don't know me, you have to know that in this channel I usually publish videos about travels and Italian culture and Sicilian culture, and Italian of course and Sicilian language. As a language lover, sometimes I also publish interviews in Italian or other languages and also vlogs in other languages or vlogs where I try to learn something new. In this video, only a few people watched it. I said that I wanted to learn Romanian language. So and I also said in that video that I would have recorded a video after 1 month of learning. But unfortunately, I didn't get a good level in 1 month. Duh. So now it's been 2 months since I started. Of course, I didn't have so much time as I wanted to have, but I tried learning something more. Um, so today I don't want to lose time because I don't want to make a long video, and I will try to cut not so much in this video. And in this video, I'll try to introduce myself in Romanian, so I can show you all the things that I learned in a very basic introduction. Of course, guys, in 1 month, 2 months, it's impossible to learn properly language, and all the polyglots that say, "Oh yeah, how to learn in 30 days." We know that it's totally bullshit. Let's start. And this is my first time ever trying to speak in front of a camera with nobody, but it's also my first time ever speaking Romanian. So if there is some Romanian watching me, I'm sorry. Let's try and let's start. Salut, ce mai faci? Eu sunt Roberto, sunt italian și vin din Catania, Sicilia. Eu înveț limba romana de aproximativ o lună și aceasta este prima dată care eu vorbesc limba romană și primul video de limba romană. Vorbesc puțin despre mine. Îmi place foarte mult să fac sport. Sunt instructor de karate. Am început de practic karate la 6 ani. O altă pasiune a mea este să înveț limbi străine. De fapt, eu vorbesc limba italiană și siciliană, care sunt limbile mele materne, și puțin de engleză, spaniola, franceză, portugheză și puțin napoletană. Eu am început de înveț de să înveț limba romană pentru că este o limba romantică interesantă și pentru că să vreau călătoresc pe
călătoresc la România și vorbesc și vorbi cu oamenii romeni. Parenții, parenții mei se numesc Giuseppe și Paula. Tatăl meu are 62 ani și mama mea are 56 ani. Eu am o soră mai mică, Giulia. Ea este danțatoare. Ea locurește la Roma. Eu iubesc căldura și varna. Eu urăsc iarna și frigul și ploaia. Îmi place foarte mult să călătoresc și încerc mâncăturile tradiționale. Mâncăturile mele preferate sunt pizza margherita, fructe de mare și înghețată. Ce mai să zic? Eu sper că am vorbit bine. Aceasta este prima dată. Abonați-vă la canalul meu să vedea progresul meu și mulțumesc și papa. So I'm going to speak Italian now. Grazie mille per aver visto questo video fino alla fine. Come potete vedere non ci sono trucchi, ho avuto le mie difficoltà a parlare in rumeno. So benissimo che ancora sono a un livello molto basico, ma questo per dimostrare anche che nel primo video avevo detto che avrei studiato 3 ore al giorno, ma onestamente ragazzi a volte è inutile prefissarsi di studiare così tante ore al giorno, perché poi la vita è piena di imprevisti e soprattutto la mente umana non aiuta a volte quando si vuole imparare qualcosa in questo modo, perché io onestamente faccio fatica a essere sempre concentrato e quindi a volte ho studiato mezz'ora, a volte un'ora, a volte 3 ore, a volte ho guardato solamente, a volte ho ascoltato solamente qualcosa. Spero comunque che questo video possa essere di aiuto a chi vuole imparare una nuova lingua. So I hope that you appreciated this video, and if you want to leave a comment, I always answer. So thank you so much for watching this video. Subscribe and just leave me a comment, a like, share the video with your friends, with your language lovers, friends, and that's it for today. I will publish maybe another video of my
journey with Romanian language, maybe in 6 months, because I wanna study this language. I wanna learn more, and I wanna be able to travel and speak with locals during my trip in Romania. At that date, it's still far, but one day, maybe in September, as I said in the first video, I will try to go to Romania and speak Romanian. That's a promise. So I'll see you in the next videos in Italian or in Sicilian or in other languages, and please subscribe because it's very important to me and for this channel. Grazie a tutti, merci à tout le monde, gracias a todos, obrigado, grazie assai, pe curând, pe curând.